Dacă ești un amic adevărat, știi foarte bine că cele mai ieftine jocuri le găsești pe Eneba. Linkul în descriere. Vă salut, bă, frumoșilor, bine v-am regăsit la un nou episod din Prostul Proștilor, dar de data asta, chiar, deci am vrut sincer să vă spun că vreau să văd un duel dintre Justin și Steț. Cu alte cuvinte, o să încerc să stau cât mai puțin, bă, să îi atac, ca să zic așa, cât mai puțin la Steț. Da. Episodul ăsta trebuie să fac pe prost sau nu? Da, nu, Steț, în niciun episod tu nu trebuie să faci pe prostul, Steț. În niciun episod. Că nu e nevoie. Deci, da, care dintre următoarele orașe se află în România? O să vă și citesc eu. Ce prost sunt. Că e aeroportul Otopeni. Eu sunt... Nu, nu, că ești... Nici nu le citi pe toate, mă rog, episodul ăsta nu este despre mine. Ba da, că dacă ești tu retardat. În care parte a corpului se găsește glanda? Apăsai greșit, să mor eu dacă n-apăsai. Nu sunt obișnuit să mă joc de pe calculator. Da, ăștia sunt proști, ăsta e. În cazul în care vă întrebați. Da. Bă, dacă în e glandă, Steț, e glandă. A, glandă, bă, da, bă. Da, nu avea cum să fie în cap, dar oricum eu apăsai greșit, gen, că mă grăbi. Eu m-am luat după Sebi. Da, că știu și vezi că... Care dintre următoarele este o operă scrisă de Elena Văcărescu, poet romantic? Le Jardin Passion, Grădina Dorului. Bă, da? Prost ești! Bă, ce dracu, bă, e literatură română și a scris opere în franceză? Bă, dar nu a niciuna, bă, niciuna. Da, bă, una chiar fu greșeală, asta mi se pare o chestie chiar idiotă. Cine a realizat sculptura Coloana Infinitului? Hai că dacă o greșești și pe asta... Cine nu știe? Steț, dacă o greșești pe asta... N-avea cum. Bine că e alângă, să mă... Dacă nu... Bă, deci momentan, Justine, care ești tu? Verdele, nu? Verde, da. Justine e în capul clasamentului și Steț nu e chiar în urma clasamentului că... S-au întâmplat niște nenorociri. Cine a fost Grigore Gafencu, decedat la Paris 1957? Bă, o să merg și eu, dracu, pe cea mai lungă, că nu, asta da, chiar... Ce Grigore Gafencu? Nu, eu am stat să mă gândesc. Da, serios? Tu ce ai? Câte ai? Bă, dar e nasoală asta, că chiar se scrie greu. Îi înțeleg pe prietenii mei acum. Bă? Și din nefericire m-a luat Justin pentru că nu-s... Faza e că nu scrie. N-am luat un... Dan după ce că scrie oricum mai greu, nici nu scrie, adică e cam de rahat. Păi, Oana, cine e ăsta de zi? Iusele, știe Egrere sau ce jucăm cu Egrere? Făceau parte din Tripla Alianță. Hai, Justin. Hai. Și tu ești Alianță. Cum mă, Marea Britanie cu Franța proștilor? Că și eu știam asta și nu știu deloc. Bă, cu Germania n-avea clar cum să fie Tripla Alianță niciodată, dar nu mai știu. De ce dracu e Tripla Alianță dacă erau decât două țări, că n-am înțeles. Da, astăzi sunt foarte idiot. Dacă adunăm numerele naturale impare de o cifră, ce se poate spune despre rezultat? Nici n-am citit răspunsurile, să mor. Bă, prostește-ți. Dacă adunăm numerele naturale impare de o cifră. Câți atleți compun o echipă la proba de ștafetă? Bă, 4, mă. Băi, Steț. Ce m-a luat, bă? Deci te bate Justin, mă, mâncavaș. Hai, Steț, hai. În ce an s-a jucat Jackie Chan? S-a născut, bă. S-a născut, eu cred că zic filmul. S-a jucat, da. Nu, că sunt retardat, n-am ochelarii, mie îmi scade IQ-ul când am ochelari. Și 4. Steț, încă e în viață, Steț. Bă, tu dai cu de-alea, bă, nu bă, mai dai cu de-alea. În viața are dreptate, că... băiatul. Dă-i în cap, dă-i în cap, Justin, dă-i în cap, ia-i în cap. Nu-i dă-i în cap, bă, da. În ce județ al țării se află Avenul din dosul Simonului din Munții Aninei? Munții Aninei. Bă! Bă, stres, nu trebuie să faci pe prostul, deci... Repet, ce este recomandat imediat după fractura de tibie și peroneu? Căcat, ar fi chiar... Bă, Steț! Bine că nu-i să-i dracu, mișcare! Bă, deci fii atent că ia Justin capul, eu nu cred așa ceva. Cum se numea zeul soarelui la egipten? Pe ăsta știe, Justin? Ăsta e simplu. Îl știe și Steț, mă, că e deștept, mă. A făcut măsa deștept. Câți membri are un quartet? Hai că și asta e ușor. Justin deja a trimis.
Justin, e cvartet, e patru cvartet. Da, cvartet, da, lasă-mă. Mă rog, lasă, că oricum. Fac tu știu dacă mă întrebați pe mine. Da, mă venim din moarte. Ce am vrea să zic. Care este semnificația numelui Edgar, cuvânt de origine germanică? Bă, uite că pe asta nu știam, adică bine, era clar că pe aia o să o dea toți. Câte calorii conțin 100 de grame de vișine? Justin le are, mă, le are pe, le are pe caloristeț! El le are pe calorii, că își calculează să ajungă la 5000 de calorii în fiecare zi. Hai, bă, dă-i! Bă, de ce? Care apostol este considerat ocrotitorul României și Scoției? On. Bă, e nasol la ăsta de scris, mă, o să mă iei. O fracție are numitorul 2022 și este echiunitară. Cât este numărătorul? Ce, mă? Hai, că știu dacă e. Ce? Mâncați-aș sufletul tău, pe asta nu știam. Eu nici nu știu ce e echiunitară, mâncați-aș. Eu nu știu ce dracu de întrebare. Am uitat clasa 5-a, dar am uitat. Nu, mă știu, dar nu s-au făcut căcaturile astea până la 12-a. Deci eu nu am auzit de așa ceva. Care este numele întreg al wrestlerului profesionist John Cena? Hai. Da. Da, nu, asta, da. Bă, de ce nu mergi pe cel mai lung, Justin? Da. Trebuia pe cel mai lung, Justin. Stes, trebuia să-l las pe Justin. Trebuia să-l las pe Justin. Dar nu ai voie să faci așa. În care dintre următoarele filme a jucat Toma Caragiu. Nu, că nu vreau, nu, îl dau la mișto. Bă, ești nesimțit? Nu, că vreau să-l ia Justin, mă jur că te dui la mișto. Hai că sunt prost acum, na, intenționat. Da. Păi da, că te dui la mișto. Ba da, te dui la mișto, că zero erau, idiotule, trebuia să dau ceva. Bă, n-ai voie direct. Cum se numește științific sarea? Păi ce mă zici, să rămâne așa ceva? Hai, eu știu că știi. Bă, dacă nu știi. Nu știu, dar la mișto. Bă, nu-i corect, nu facem așa și... Bă, nu! Stez, nu vorbim de la început! Nu jucăm așa, nu contează, jucăm cu regulile pe care le aveam noi. Stez, te bătuiești tine, Stez! Sigur că ești mai retardat decât mine. Care dintre următoarele opere ale lui Franz Kafka a fost publicată în timpul vieții autorului? Stez, eu nici măcar nu-mi dă interesul, că ideea era să vă bateți voi doi, nu eu. Da. În ce an a decedat sculptorul Constantin Brâncuș? Să mor eu dacă mai știu, dar... A murit în 1957. Păi, Justine, până când? Vezi că acum nu trebuie să te mai las, că muri, sunteți gata. Sunteți s-a dus. A nu, fost, fuse și se duse. Ce? Să-mi dai banii după clip. De ce să acum? Care este capitala aia așa? Da, nici... A, păi da, păi da, n-a bucai dracu să citesc bine întrebarea asta acum ca să nu-mi facă lumea prost. Încearcă mă ca mai să fară că s-a lăsat. Ca să mă dați... Bă, pe așa mă călduce capul, dar nu mă la prostii. De unde este prăjitura tiramisu, original? Danemarca. Da, tiramisu din Danemarca, direct. Danemarca. Eu Danemarca. Ancean, nu, sunt prost, sunt prost, că aia a fost în România și nici măcar n-a fost în 71. URSS, nu urs, steți. URSS, așa are sens. Unde se află depusă o parte din scrierile lui Pitagora, unul dintre... Băi, ești nebun? Ăsta trebuie să fie. Cea mai lungă, prăștiu. Că nu cred că mai sunt. Pitagora. Din câte știu eu. Câte finale de Mare Slam am jucat? Bă, o să dau așa. Multe. Da. Trei finale de Grand Slam, ești nebun? Grand Slam? Slam. Da, de cine a fost regizorul filmului Dracula? Păi nu mă am voie, ecranizat după românul din... Așa. E foarte ușor, că Bela Lugosi. Bela Lugosi. Nu, nu e Bela, că e regizorul, nu regizora. Ce suprafață are cu glaciar, o să dau... Ce? Ah, da, hai. Bă, Justin, hectare, mâncați. Bă, ce suprafață e HA? A, hectare! Bă, pe hectare, nu știu dacă ai văzut, dar mereu când a fost întrebare de hectare, am știut. Ce sunt sinapsele? Zone cerebrale, proștiule. Vă zic eu. Da, bă, sinapsele. E cea mai lungă. Adică era și corectă. În ce an s-a născut filozoful Raoul Ricoeur? E filosof? Ricoeur. Înseamnă că este... E scriitor! Zice filosof.
Este! Ia uite bă, țăranul, bă. Cu 4 ani m-a făcut. Bă, băieții, vine și runda a doua, să vedem revanșa lui Stes, dacă o să fie cazul. Da. Bă, frumoșilor, oprim puțin acest episod pentru a vă spune de oferta de la Eneba de Black Friday, după cum puteți vedea și pe imagine. Aveți minus 10% cu codul BF10, deci cum ar veni Black Friday 10. De la 10% reducere destul de inteligentă, da. Deci, dacă doriți să vă cumpărați și voi jocuri, știți foarte bine, de obicei sunt cele mai ieftine în cazul în care le găsiți pe Eneba și puteți să verificați și pe alte site-uri, de ce nu. Și încă 10% reducere afară de ce au ei ofertele lor, cu codul Black Friday 10, adică BF10. O să mă uit și eu să văd, pentru că văd că au aici God of War Ragnarok, bine, văd că se cumpără cu PSN-uri, dar nu contează asta, pentru că chiar sunt curios, după cum știți, nu știu dacă știți neapărat, am și eu PS5-ul și vreau neapărat să joc Ragnarok-ul. Întâi trebuie să termin God of War-ul celălalt, pentru că mai mult am văzut clipuri pe Facebook, dar după ce o să-l termin, vreau neapărat să cumpăr Ragnarok-ul. Deci să nu mai lungim vorba. Nu uitați, BF10, 10% reducere, intrați din linkul din descriere, vă pup pe toți. Runda numărul 2, să vedem, deci momentan Justin are o victorie, de data asta nu o să mă mai las nici eu, adică o să încerc să le gândesc cât de cât. Și Stez nu s-a lăsat niciodată, deci bă, nu o să înceapă acum. Mea, eu mă uit la meci. Stez, lasă meciul, că durează încă nici de ce minute. Până începe meciul, că doar ce intrară jucătorii în teren. A, da, acum e celebrare. Păi vezi. Deci, eu te rog să fii atent ca să nu te facă lumea chiar ultimul prost, măcar acum să-l bași și tu pe Justin. Bendy, zeița din mitologia daci, că era adorată de strămoșii românilor ca zeița... Lunii. E logică, dacă e toate variantele mereu, în 99% din cazuri sunt toate variantele. Bine, un început promițător. Bă, stai, dar de ce te pusă și mă să poată să te ata cel mai din 13 părți? De curiozitate, așa. Da, te respect și eu. Ce artist polonez este autorul celebrului tablou Vedere a muntele Kosciuszko? Bă, e singurul polonez de aici. Bine, da, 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 probabil da, mai sunt și Jan și ăla, dar ăsta era cel mai original polonez de polonez, de la mama lui, de la tata lui, de la mama lui, cealaltă din tatăl lui. Bă, vorbește, bă, frumos. Ce, bă? Ole, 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 ole. În ce an s-a clasat Zinedine Zidane pe locul 2 la Balonul de Aur? Ultima dată, mâncava, și pe eu cred că aici. Că e singurul, atunci nu juca, dracu. Dar și scrie ultima dată. Da, dar oricum nu juca în 70, ești nebun, cred. Ce, bă, de ce am voie să spun doar aici? Nu cred că mai juca Zidane. Mai juca Zidane în 70? Nu știu, nu cred. Ce roman al lui Umberto Eco a fost publicat în 1994? Mai vă chinuiți, nu? Misterioasa flăcărica! Misterioasa flăcărica! Ca să fie pace, o să iau terenul... Dar nu mai pot să-i dea Justin în cap. Las că-l iau pe stat. Ce bulangiu! Din ce țară promine berea Bitburger? Bitburger! Germanii sunt cu berile. Berile. În ce secol a fost raportată prima erupție a vulcanului Sanagai din Ecuador? Știe, bă, păi știe, mă, știe. Bă, Stes, în viața mea n-am auzit. Nici nu eu. Că eu nu făceam nici ori. Eu, dar a fost prima dată, Stes. Prima dată. Era logic că nu e în 2000. Știi cum ați făcut voi acum, meciul trecut? Uite așa ați făcut voi acum. Așa, așa, bine. Cu cât este egal radical din 169, Justin? Nu! Dă duci ca prostul, altceva este? Din 2 din greșeală. Bă, 2 proști. Bine și Stes. Bă, 2 proști, bă, bă. Dădui din greșeală. Stets, tu ai luat bacul. Care este demisenat centimetri legată de pescuit pentru rechin? Legală de pescuit pentru rechin, pardon. Asta dă direct cea mai lungă, mă. N-a fost cea mai ba, da. A, nu bă, ce ai? Post. Cea mai mare. Nu mai dați mesaje. Cum, este, Petru, cum se numește actorul care joacă rolul Jack O'Neill din serialul Stargate SG-1? Bă, ca să vă arăt că sunt gen indiferent și nu o să fac... În ce an a apărut la Iași revista Dacia Literar, mamă, pe asta o știam. O să atac egal, și. Deci nu... Bă,
Dacia, nu e. Eu? Dacia, ia uite-l ce râde, ia uite-l ce râde, da, nenorocit. A avut, Justin n-avea de să știe, că astea sunt, ți le predă înainte de bac. Care era denumirea latină a localității Sremska Mitrovica, Serbia? Deci cred că e destul de... Să moară... Sremska Mitrovica. Sremska Zirmium. Da, că avea S și S, da. Avea logică. Justine, trebuie să te fac și pe tine acum. Care este prenumele pictorului olandez Van Gogh? Foarte ușor. Ștefan. Hai că Ștefan. Van Gogh. E doar așa. Câte puncte se sancționează la snooker băgarea bilei albe în buzunar? Ia să vedem. Nu știu sigur, dar nu poate să fie prea mult. Bravo, leule! Sunt cel mai bun! Până la urmă, cred că îi bat eu pe amândoi dacă mă mai supără. Ce zis, mă? Da, da. Ia, Justin, hai pe el. Ce mă? Cu cine era un prieten Mihail Eminovici? Cu cine să știu eu? Cu cine știu eu, Mihai Eminescu, adică idiotule. Doamne, trebuie să-i zic eu mâncavaș. Dacă nu se știai. În ce secol a trăit Octavian Cotescu, actor român de succes din generația de aur? Deci dacă e generația de aur, este secolul... Băi! De ce nu mă lasă să scriu? Așa, gata. Da, ghiciși. Dar nu mă lasă să scriu, bă! Într-adevăr, nu știu că... Da. Ei, bine că scuze avem. Ei, că am făcut manevră. Dar pe factul nu te duci? Păi nu, atacai-mă și pe el, geografie. Orașul Casablanca se află în... Casablanca. Casablanca. Da. Câți decametri are un kilometru? M-a spart. Ce prost sunt! Da! Bă, da, crezi că decimetri! Invers, nu știu de ce, decametri era invers, peste metri. Era da. 100. Da, bă, păi era da, era invers, bă. Are dreptate prostul. Cine a adus totul și cartoful în Europa? Hai, că trebuie să știți. Ba nu, stai! Dacă mergeți pe cea mai lungă, nu e cea mai bună, să știți. Eu știam că l-a descoperit pe păi măsă, da, și dar... cine dracu că... Na, mă rog. Bă, deci trebuie să-l atac pe Justin. Justine... Cine este unchiul lui Nicolas Cage? Ce mă? De ce aș ști așa ceva? Nu știu, chiar... Bă, câteodată e bine că cea mai lungă e cea mai bună. Pe câte din bagnetele USA nu se găsesc președinți americani? Pe toate. Bă, așa cred eu, dar aparent pe două nu se găsesc. Mi se pare că da, s-ar putea să mai fie și altceva. Bă, n-am avut unde să-l mai atac. Al cui descendent este Basarab al IV-lea, cel tânăr? Țepeluș? Țepeluș! A. Da, suntem proști. Da, okay, proști okay, suntem! Okay, al cui descendent e Basarab al IV-lea? Alu Basarab al IV-lea? Noi e cel mai lung, e cel mai bun. Dumnezeu cu mila, ce să mai zic? Ce faci, bă, de ce dai mine? Aia. Ce operă i-a părțit lui Cornel Medrea? Hai, Iosine, că putem. Împreună facem de ungheie. Ai! Să știi haide. Că de unul. În ce an orașul Sevilla a participat la organizarea campionatului mondial de fotbal? Ia uite, dracu. Na. Bravo, Iustine, cum zic. Pe care ați și acum eu mă duc pe el. Bravo, bravo. Stai așa. Pe care să-l iau? Le-au pe ăsta. Păi dacă tu chiar poți să iei. Care dintre următoarele este o împără scrisă de Anton Pan? Nici nu citesc. Păi ăsta când vede de următoarele opere... Prostule, Cașcavalul are o grămadă de calorii. Dar de ce nu citești pe mine, măi? Păi dacă dracu că tu până citesc eu! Dădeai repede cu Cașcavalul, căutai și pe net. Care din normal se află în Ungaria? Mă spart. E singurul care se scrie cu decatul ungărești. Ungurești. Cu câte nuclee este prevăzut procesorul Intel quad-core? Bă, prost, e quad-core! Bă, citiți! Dar-ți citi eu de data asta, idiotule! Păi da, dar până ai citit eu vreau să fiu primul! Păi, primul, să știu cum se numește știința și arta de a convinge clienții să cumpere. Mamă, păi e greu, mâncați-și. E, cam da, e. Mă mir! Păi a pus și comerț și... Câte primii Oscar au obținut filmul Războiul Stelor? Oho. O să trăiască mă, Sarcă, da? 6 Oscar, nici n-am auzit. Războiul Stelor. Bă, dar voi să vă bateți între voi, mă bateți pe mine? Da. Ce model a fost fabricat de compania Dacia? Știi, Justinele, știi? Nu știu. Știi! Bă, ce prost sunt că nici nu mai citi!
Le bazuie, le bazuie. Cielo e de Dacia. Bă, asta face parte din ăla 1% că nu e. La câte Cielo ai avut, tata? Care dintr-o dată le vine de avut loc în anul 1947 sau ori dacă citi? Ah. Acum era toate variantele. Eu? Iustinele, după aia mă înjură ăsta. Aaa, vezi, trădătorul, cum se mai numește dansul toreadorului? Hai, că și trebuie să știți festa, bă! Bă, mamă! Nu știam, dacă nu știam, nu. Am zis bă, bă, nenorocitule. Ce oraș a participat la organizarea campionatului mondial de fotbal din 1966, găzduit de Anglia? Asta, gen. Deci era mai lung. Era, cred că, singurul din Anglia, să fiu sincer. Câte evanghelii există în Biblie și am dat... Salut, salut! Patru evanghelii! Doamne, ce retardat sunt! Cei patru evanghelii! Bă, prost sunt! Bă, deci, aparent... Aoleu! Bă, vedeți că voi sunteți doi! Când a fost fondată compania Oriflame? Mamă, pe asta o știam! E mai devreme decât v-ați aștepta. Este! M-a luat... Bă, deci... I-a dat 10 puncte, mâncați. I-a dat 10 puncte, dar a fost de ajuns în cât se poate, sunteți. Primul meci a fost câștigat de Justin, care a luat capul, sunteți. Și al doilea meci a fost remiză, după care Justin a reușit bine, să câștige. Bine, aștept banii aia pe PayPal. Deci, sunteți, te rog să tași de gură, că ești prea frust pentru secolul ăsta. Deci, bă, eu chiar eram curios de ăsta. Încercai să mă bag cât mai puțin, să fiu indiferent. N-ai cum. Acum ne vedem data lumă, viitoare. Ce? Bebele lumă, da, următorul. Clar, n-ai cum. Pa, pa.